Am revenit în platou, doamnelor și domnilor, pentru partea a doua a emisiunii Bucovina Retrospectiv. Alături de mine se află domnul Tiberiu Abraham, redactor șef la Monitorul de Suceava. Ai un subiect pe care vrei să-l discuți? Da, am zis că vreau să mai schimbăm de azi, mai introduc și niște subiecte. Te rog. Cum ar fi cel cu Irina Rimes, numită ambasador al onorific al Zilei Brâncuș. Da. Da. Subiect care a stârnit... Declarații și declarații. Enorm de multe declarații și lor de poziție, unele extrem de radicale. Și de aici văd și faptul, și numai de aici, că mai am vreo două subiecte care arată... La locale, o să subliniem. Care arată cum raționăm noi emotiv, adică reacțiile noastre emoționale sunt extrem de puternice și nu stăm să... Și se greșește. Asta. Se greșește, pentru că nu stăm. Avem o reacție emoțională legată de o informație sau alta, reacționăm imediat, fără să stăm să analizăm. Sincer, și eu când am auzit de Irina Rimes... Nu este răbdare da, suficientă. Ambasadorul onorific, am zis, ceva în genul, blasfemie, știi? Da. Adică, da, Irina Rimes, bine, nu e... Un artist popular. Da, nu e un artist ăsta venit de pe stradă, are conservatorul, a muncit din greu, adică nu pentru că a învățat, a avut și niște perioade în viața ei mai dificile, în care a muncit și nu i-a fost rușinit să cânte pe stradă, în Franța, așa, ca să câștige bani. O artistă extrem de apreciată de tineri, mie personal nu-mi place ca și cântăreață, dar na, mă rog, gusturile nu se discută. Dar spuneam, când am auzit Irina Rimes, mintea mea a fost ceva, bă, blasfemie, cum asta, știi? M-am gândit, bă, da, toți la ministerul ăla s-a de tolomaci, să nu se gândească niciunul că e anormal să o pui pe Irina Rimes, ambasadoarea Zilei Brâncuș. Să nu pui pe Andrei Pleșu sau... Da, și atunci evident stai să te gândești. Bă, tu ai o opinie. Tu mă gândesc, da, când te vine la mine. Gândești acolo, mai mulți oameni au luat decizia asta. De ce au luat-o? Noi, spre exemplu, când are loc o aniversare, o comemorare, o sărbătoare, o sărbătorire, indiferent a unei personalități, a culturii românești, a istoriei, așa, se organizează manifestări de tot felul, simpozioane, hai să spunem generic simpozioane. Sunt invitați niște oameni care vorbesc, buni cunoscători din domeniul ai fenomenului, tot respectul pentru ei. Publicul de obicei e cam mereu același. Da. Public, demn de tot respectul, hai să revenim la Brâncuș. Da? Da. Vorbește cineva, 2, 3, 4 oameni despre Brâncuș, oameni încă o dată, cunoscători, așa? Critici de artă, artiști, da? Chiar, da? Pregătiți foarte bine în domeniu. Publicul e cam același, poate câțiva în plus, câțiva în minus. Publicul înseamnă tot, în general, oameni care știu mai mult sau mai puțin despre Brâncuș. Deci știu ceva despre Brâncuș care... Care sunt apropiați culturii, da? De cultură. Și atunci... Bun, și am bifat-o așa. Nu aduce nimic nou un simpozion de genul ăsta. Poporul, țara, nația nu câștigă nimic de pe urma unui simpozion. Numai că s-a bifat, s-a făcut asta. Da? Nu spun că nu trebuie să fac. Dar ideea e, cum am câștigat noi, ca popor, ca nații, ca ce vrei tu, ceva de pe urma unei astfel de manifestări? Da? Educând tinerii. Pentru că așa câștigă, așa se dezvoltă o țară. Am zis-o, n-am zis-o eu, că mi-ar fi plăcut să o zic eu. Educând unei tineri. Da? Ăsta e scopul primordial al care trebuie să-l avem toți ăștia mai în vârstă în țara asta. Să ne educăm tinerii. Să educăm. Da. Și cum educi tineri? Și acum revenim, educi tineri. Îi înveți pe Brâncuș. Cum îi înveți? Îi aduci cu forță la un simpozion? Da? Are loc în Suceava, spre exemplu, un simpozion legat de Brâncuș. Dar aduci niște tineri de la 3-4 clase, de la diverse licee, să spunem, unde faci? La Casa Culturii, că e mai mare, până ajungi la Casa Culturii, jumătate în trei să pierzi pe drum. Dar cealaltă jumătate care ajunge acolo, pe telefon, pe asta nu interesează. E, dar când asociez imaginea lui Brâncuș cu Irina Rimes, da? Chiar dacă pentru unii suna blasfemie, cum mi-a sunat și mie, automat
Foarte mulți tineri se vor uita, bă, Brâncuș, ce cântă ăsta, în ce formație? Ia să căutăm Brâncuș, bă, stai că ăsta nu e... Google. Dar nu e cântăreț. Bun, și dacă nu e cântăreț, de ce Irina, Irinuca, sau cum îi zic ei, s-o afișa cu el? Și spun eu că mii, poate zeci de mii, Irina Rimes, m-am uitat, are undeva la 700 de mii de urmăritori pe Instagram. Dacă 10% înseamnă aproape 70 de mii de tineri. Da. 10%, deci 1 din 10, da? Da. A aflat despre Brâncuș din povestea asta, înseamnă enorm. Absolut, da. Plus că dispută, bine, vedeam undeva, na, că cu ocazia asta au aflat și intelectuale au aflat cine Irina Rimes, iar tinerii au aflat cine este Brâncuș, știi? A făcut o paralelă și domnul Cristian Tudor Popescu. Brâncuș, da, a fost cel mai accesat cuvânt, așa cum a fost... A fost cel mai accesat pe Google? Da, da. Na, uite, da, ca dovadă, da, vezi? Da, și a făcut și un alt... cuvânt accesat după ce s-a exprimat domnia sa referitor la coafura doamnei fost premier Viorica Dăncilă. Da, a avut el. Cu referitor la, cum îi spun, la maimuță. Da, da, a zis el o, da, da, o specie, în fine. Da. Da. Da, uite ca dovadă. Toți s-au dus să caute. S-au dus să caute cine-i Brâncuș. Da. Da. Și ăsta e un câștig enorm. Da. Da. Noi... Sigur, nu va... participa și la simpozionul respectiv. Nu va participa, dar măcar știi cine-i Brâncuș. Da, da. Noi, spre exemplu, Irina Rimes s-a spus ceva, că e mai pe Main Street. Da, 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 curent da, eu am spus, părerea mea, spusesem că unde a greșit ministerul, faptul că nu a făcut puțin... N-a școlit-o puțin. N-a pregătit-o. Și a greșit și ea. În drumul spre minister, că am zis că a fost o conferință de presă, o prezentare, putea să caute pe Google cine mai mult dat spre Brâncuș. Da? Da. Și ministerul a greșit că n-a școlit-o puțin. Dar dacă și asta e o strategie, până la urmă, te întreb. Da. Pentru că asta e alt subiect care a născut discuții. Da? Da. Și spunea că poate mai așa pe, a fost mai naturală. Da, e mai pe Main Street și nu știu ce. Da? Noi știi cum? Mă uitam... Noi, cei de vârsta noastră, avem și noi avem copii tineri, na, ne confruntăm cu probleme, da, da, ale generației. Na, dar din anumite probleme, noi, cei de vârsta noastră, apropiată, puțin mai încolo, de multe ori nu înțelegem, sau ne greu să înțelegem tineri. Știi? Mă uitam, uite, mă aminte, domnul prorector Dimian, care era toată ziua între tineri acolo. Probabil dumneavoastră altfel reacționă, dar fusese o postare pe... Facebook zilele trecute, în care amintea domnul Dimian că în anii 70, da, Academia Română a refuzat o donație a lui Brâncuș, da, o donație de 200, stai că m-am notat exact, 230 de sculpturi, 41 de desene și 1600 de fotografii și o serie de piese de mobilier. Asta da, când locuia... Când locuia la Paris și Brâncuș a vrut să doneze statului român... Cum a făcut Ion Irimescu la Fălticeni. Da, aceste lucrări. Probabil lucrări de acum care se vând cu zeci de milioane de euro. Da? Și academicienii secțiunii de știință, limbi, literatură și artă din cadrul Academiei Republicii Populare Române, la data de 7 martie 1951, zis, așa, s-au întâlnit să dezbată propunerea lui, nu aici scrie 51, dar în anii 70 știu că au fost, în fine. Făcută de donația făcută de Brâncuș. Da? Și-au refuzat-o. Da? Cine făcea parte? Președintele comisiei era Mihail Sadoveanu, făcea parte din acea ședință George Călinescu, Camil Petrescu, Geo Bogza, Victor Iftimiu, sculptorul Ion Jalea, dar Ion Jalea citisem încheierea de ședință, el a încercat să explice că e bine, că la un moment dat unul dintre alții spunea că deși domnul Jalea a încercat să explice, să îl laude pe domnul Brâncuș, de-aia spun Ion Jalea a introdus aici părerea mea forțat, pentru că nu, el a încercat cumva să îl prezint într-o lună favorabilă pe Brâncuș. Da? George Călnescu a spus chiar referindu-se la Brâncuș că nu poate fi considerat un creator în sculptură. Da? Și revenea domnul Dimian, chiar a spus că uite, în anii 70 se făcea așa și întreba domnul Dimian, cine e mai Main Street aici? Da? Da, da. Întrebare retorică. E greu. Deci noi am refuzat Academia Română, mă rog. Da. Erau și alte vremuri atunci, comunismul,
Oricum, în fost pe casele țară, nobilă. Da. Dar ideea este, dacă vrem să facem ceva, să avem noi de câștigat de pe urma un astfel de manifestări, trebuie să educăm tineri. Da? Și tinerii nu-i poți educa decât atrăgându-i spre un subiect de asta. Și uite, ca dovadă, cum spuneai, că cel mai căutat cuvânt de pe Google a fost Brâncuș. Da? Asta n-i curiozitate. Tinerii și-au aflat, îți convins că zeci de mii de tineri, da? Deci ai 700.000 de urmăritori pe Instagram, plus alții care, na, poate nu sunt urmăritorii, dar de curiozitate, auzind de scandal, au mers să vadă cine-i Brâncuș. Da? Da. Și ăsta e marele câștig pentru poporul ăsta, că am mai făcut un pas în educarea tinerilor. Da. Mergem mai departe, băieții deștepți din armată au avut un an fabulos. Bani la discreție pentru înarmare, apărare și războaie. Am selectat acest titlu, acest subiect, pentru că m-am uitat la niște cifre acolo. Da, cheltuie. Văzut de Statele Unite, bugetul pentru apărare în 2019, $685 miliarde. 685 miliarde. Miliarde. China 181. Da? Pe locul 2. Pe locul 2. Deci creșterea la Statele Unite a crescut bugetul cu $53.4 miliarde. Da. Pe creștere în fiecare an. Da. Aici am mai... Produci pe stoc, așa faci. Produci pe stoc și după aceea te întreb de ce Statele Unite își asumă rolul de jandarm mondial. Da? Unde apare un conflict, repede apar și americane. Da? Da. Pentru că trebuie să consume. Da? Să înarmează, fac tot felul, tropăind, așa. Da, tot felul de arme, de rachete, inventează. Bun, alea stau în depozit, în cum se cheamă astea? De hangare. Muniție, nu hangare. În fine. Sunt depozitate acolo, bine, așa, ferite, dar cât le poți depozita sau câte? Tu tot crezi? Da? Da, și atunci trebuie consumate. Și unde le consumi? Dacă e o zonă de conflict, poate mai crezi și tu alea ca să... Aici... Facem un pic de liniște, și, da? Da, știi foarte bine că aici iar interesele financiare sunt enorme. Da? Adică la sume e suficient de lobby acolo, da, să nu spui de... Și aici, da, e lobby care în Statele Unite e plătit, da, face o acțiune de lobby, îl plătește pe... Comisionul, aferent. Da, pe senator sau deputatul, da, îl plătește cu o sumă. Da? Înregistrat frumos. Înregistrat, da? Frumos, la noi e trafic de influență. Da. Deci gândește la suma asta, 685 de miliarde de dolari, da, bugetul. Salvezi ce înseamnă Africa. Bugetul ăsta? Pe lângă... Salvezi Africa, da, de sărăcie. Da. De rest. Bugetul ăsta, o parte, înseamnă evident că cheltuieli cu personalul, salarii, da. O altă bună parte... 6,6 din PIB, parcă, nu? Da, e alocată cheltuielilor cu achiziția de material. Da. Da? Și crearea, eu știu, sunt tot felul de proiecte care sunt finanțate. Da. Creăm, nu știu ce, rachetă, nu știu ce, tun, tank și așa mai departe. Interesele sunt enorme, financiare. Interesele sunt enorme și atunci, repet, lobby-ul care se face pentru la parlamentare din Statele Unite, legal, de contat, plătit, cum să ajungă la sume de genul ăsta? Da? Că dacă aloci câteva sute de milioane de euro, să asigură o majoritate în... Da, și noi nu reușim să respectăm... un anumit procent pentru învățământ. Dar pentru armată aici învățământ, ce câștigi în învățământ? Și aici sunt interese cu manualele astea alternative, sunt interese mari. Da. De aici nu iese banul așa, banul de comisioane. Deci de pe la manuale totuși acolo, da. alea iese, manualele alternative. Da, nu e un procent, nu e un sector bănos învățământul. Nu se întoarcă comisioane pentru cei care votează. Da. Atunci, da. Când o să devină bănos, o să fie alocat și pentru învățământ un buget mai mare. Da. Am mai selectat un subiect din presa națională. Eram curios de opinia ta personală legată de cazul Beurean. Iată și titlul pe care l-am selectat. Emanuel Ungureanu, de la USR, recunoaște că el a obligat-o pe denunțătoarea lui Mircea Beuran să-l toarne la DNA. Beuran a avut complici, spune domnul Emanuel Ungureanu. Am înțeles că are ceva rădăcini prin zona. Da, e de la din zona Rădăuțului, parcă. Da, de la marginea de acolo. Da.
Ce spune domnul Ungureanu? Un medic a venit la mine care mi-a spus că i-a dat mită lui domnului Beuran. Da. L-am întrebat ce dată informații procurorilor înainte de a da mita. Mi-a prezentat niște circumstanțe și am spus că dacă nu denunță fapta într-un termen de 48 de ore, o voi denunța și pe ea și pe cel care a primit mita. În consecință s-a conformat, am mers la DNA și continuarea o știți. Bun, dacă domnul Ungureanu a procedat la modul ăsta, denunță la altfel, denunță-o pe tine, tot respectul pentru el. Da, dar au apărut informații ulterior. Bun, ulterior, asta am zis, am văzut că acest caz a împărțit, evident, da, România în două, dar mă uitam la postul de știri, mă uitam pe Realitatea TV, Realitatea Plus, mă rog, România TV, Antena 3, toate sunt pro-Beuran. Singurul care era anti, mă rog, într-o seară era B1 TV. Da. Da? Mulți văd că o prezintă pe doamna asta, doctor, ca pe o eroină a neamului. Da. Da? Ceea ce mi se pare mai mult decât jenant. Deci dacă domnul Beuran a primit mită, da, să plătească. Da? Dar mie mi se pare mai grav decât faptul că domnul Beuran a primit mită, mi se pare mult mai grav că un medic dă, da, mită pentru a ocupa un post, o funcție. De asistent universitar. Da. Deci dacă tu dai mită ca medic, ca să ajungi într-un post, faci și un credit, da? Da, înseamnă că ceva nu e în regulă, nu ești pregătit pentru ea, plus că trebuie să recuperezi. Da. Da. A, dacă ți se cere mită, dacă ți se cere mită, atunci corect, du-te și denunță. Da. Da? Dacă dai mită, e clar că nu ești stăpân pe ceea ce faci. Da? Deci mai ales într-un meniu ca asta a sănătății, să ajungă cineva într-un post pentru că a dat mită, da? Mi se pare inadmisibil. Acum, mai departe, vezi, lucrurile astea se pot preîntâmpina. Discuția este de ce doamna asta a reclamat, bun, la aproape 2 ani. Domnul Ungureanu explică, da? Țin minte cu ordonanța 13, mult hulită ordonanța, da, 13, împotriva care au protestat toți hashtag-iștii, au protestat o grămadă angajații de... la multinaționale. Da, o grămadă de penal prin comportamentul față de statul român, care l-au față de statul român, dar scurați în fața legii, că de la firme străine, multinaționale, și da, pentru că nu-i verifică nimeni. Am avut și am discutat și săptămâna trecută acel director de bancă, da, da, care, da, în alta curte de casație justiție a stabilit că e imputat 300.000 de euro recuperați abuziv, prin clauze abuzive și pe care trebuie să dea înapoi statului sau oamenilor, da? Da. Și au fost, împotriva ordonanței 13, și oameni de foarte bună credință, dar, absolut, părerea mea, parțial sau total dezinformați. Da? Sau unii care, nu parți, bine informați, așa, dar, repet, acel impuls de a judeca emoțional. Pentru că în ordonanța 13 era și chestia care îl avantaja pe Liviu Dragnea, îl făcea scăpa de proces. Da. Dar în ordonanța aia 13 erau și niște lucruri bune. Cum ar fi, spre exemplu, denunțarea mituitorului în termen de 6 luni. Da. Da? Toți, bă, că scapă corupții, nu știu ce. Dacă tu ai dat mită, tu ai dat mită din propria inițiativă, da? Sau, bun, la cerere, ți-ai cerut, dacă ți-a ceri mită, știi ce? Vorbești cu omul, da, de acord, stabilești întâlnire, mergi la organ, la DNA, faci flagrant și îl dai pe mâna justiției, că nu e normal. Da. Da? Dacă dai mită din propria inițiativă, așa, e condamnabil. Da? Și nu trebuie, de ce trebuie să lași să treacă un an, doi, perioada în care tu poți șantaja pe respectivul? Da? Dacă ești corect în fața legii, păi, ai dat mită. Bun, poate regreți. Da. Da? Și mergi și reclami. De ce să stăm 2-3 ani când ăla care a luat mită, poate e unul de ăsta care, da, pretinde mită, da? Procedează așa în continuare. Bun, și trece un proba? An, 2, 3, 4, 5. Care ar fi proba? Bun, plus că proba, aici e declarația, da, doamnei și a tatălui care o schimba, nu știu, euro, bagnote de 50 și o dat, spune că prin intermediar, da, intermediarul care am înțeles că era rectorul, da, spune că nici nu a vorbit cu aia de bani, nici nu este nicio probă. Da. Iar ce mă deranjează aici, referitor la comportamentul instituțiilor statului, ADN-ului, nu e normal după un caz de asta să vii să lei cu mascație, da? Adică nu era dita mai în pericol public, odată. Da. Apoi, altă poveste legată tot de subiectul ăsta. I s-a interzis, bun, arest la domiciliu, da? Era un jurist și explica, domnul Beuran a săvârșit o faptă dintr-o poziție administrativă, da?
el ar trebui să... Nu știu dacă mai ocupă funcția aia. Sau mai ocupă, abar n-am. Nu, da. Nu mai este director. Nu mai este, da? Deci, el e șef de secție. Așa, mă rog, deci nu mai este, țineam bine minte. Deci, săvârșit fapta sau presupusa faptă dintr-o funcție administrativă pe care nu mai ocupă. Da. Dar deci el nu mai are treabă cu funcția aia. Deci lasă-l să desfășoare în continuare activitatea lui din medic. Da? Da. Nu interzici să facă ceva care n-a nicio legătură cu fapta. Da? Se mă uitese în întrebare. Bun, să face și o legătură între faptul că domnul Beuran a fost unul dintre cei mai vocali critici ai privatizării sănătății. Da? Să nu uităm. Da. Bun, eu nu... Poate o fi adevărat, poate nu o fi adevărat. Nu sunt eu în măsură să mă pronunț, nu știm ce probe sunt, dacă nu sunt. Da? Pe mine ce mă deranjează e chestia asta. Vii și reclam mita la 2 ani, aproape 2 ani după ce ai dat-o odată și tu ca medic, în locul mi-a fost rușine, intram în pământ de rușine. Eu ca medic vreau să-mi cumpăr un post. Da? Dacă ăsta e sistemul, dacă așa e sistemul, că se cumpără, atunci du-te, reclamă și să facă curățenie în sistem. Da. Da? Dacă nu e sistemul ăsta și tu ai dat banca să cumperi, atunci am serioase îndoieli asupra competenței doamnei respective. Da? Pentru că nu e normal. Dacă ești bine pregătit profesional, de ce să dai bani să-ți cumperi un post? Și din fericire, totuși, din fericire, în domeniul ăsta sănătății, mai greu sau mai ușor, până mai ușor sau mai greu, izbândești, te afirmi, dacă ești bun, bă, ai unul, poate un șef de secție care te blochează un an, doi, trei, dar la un moment ajungi să te afirmi. Da. Da? Dacă ești un chirurg bun, dacă ești un medic bun, nu există, n-am văzut medici buni care să fie o perioadă poate ținuți de anumiți șefi, de așa, invidioși, da. Acolo, dar în cel numă să afirmă. Da? Deci un domeniu în care, din fericire, medicii buni ies la suprafață. De ce să dea mit atunci? Logic. Luăm încă o pauză de publicitate, doamnelor și domnilor, revenim imediat.